Bună tuturor, am revenit cu ziua 4 din seria de Paște și astăzi vom face felicitare. Pentru ea veți avea nevoie de carioci, un creion, o radier eventual, niște foi albe, eu am folosit și foi de acestea și niște sticăre, dacă vreți să decorați. Îndoiți foaia ca la orice felicitare și apropo, scuze că a ieșit așa scurt, nu știu cum, dar a ieșit foarte scurt. Așa, faceți ce vreți, o să vă pun și poză cu iepurașul la sfârșit. Aici am pus și niște sticere, pentru că, de ce nu, ca să arate mai drăguț. Am luat și o foaie de asta și am scris o urare de Paște și cam așa arată. Cam așa arată ce mi-a ieșit. Și aici eram pe role, am mai pus încă un cadru, cu toate că nu ține, de felicitare, dar da. Ok, pa!